Toată lumea, atenție la mine, viu aici, la grupul favorit aici, la nucleul, la oamenii de bază din clasă. Diana Nașu și cu Finu, dar Nănașul și cu Finu, Nănașul și cu Finu văd că-s cu suc, deci contrazic. Da. Legenda. Da, bea Nănașul și cu Finu, dar auzi, asta e fentă, că băutura e de desubt, știi? Cum e, mă, că așa bea, nu știu ce? Bea Nănașul și cu Finu. Păi vă pun melodia dacă vreți, dacă ați uitat versurile. Dacă ați uitat versurile, da. Acum că spune eu oboseala ne găsești în piscină mai târziu. Nu cred. Nu crezi? Nu. Să vezi. Trebuie, În caz, la 8 seara suntem în piscină sigur. Auzi. trebuie să ne înfierbântăm prea tare ca să... Dar știi de ce cred că nu o să ne putem înfierbânta? N-au dat ăștia bere de loc și tu în afară de bere nu prea bei aici. Nu contează, că și berea are avantaje și dezavantaje. Te face să te duci des la instituții, da, la vie. Îți mulțumim pentru... Ne-ai buzat destul, mulțumim.